Aici vorbim de o țiglă cu o formă care provine cu siguranță din zona germanică. Apare foarte, foarte des această formă și important e nu neapărat forma țiglelor, ci acea formă care se creează între ele în tot ansamblul acoperișului. Sigur că sunt țigle decorative care se așează pe clădiri importante, precum biserici, turnuri de biserici, conace și nu pe întreaga suprafață uneori. Aici vorbim de o țiglă de inspirație, să spunem, neogotică, din Cloașterf, pe care am găsit-o de fapt în Brădeni, am înțeles că am migrat de acolo, și care este, să spunem, o altă variantă a țiglei triunghiulare de tip Brașov, dar care are acest mic detaliu. Să spunem că în așezarea alăturată se creează de fapt un mic bold aici, precum un acoperiș. Formele țiglelor sunt inspirate de pe formele acoperișului, este adevărat. Acesta este o formă de acoperiș, acesta cu siguranță este o formă de acoperiș, o țiglă de inspirație secuiască și săsească din zona Brașovului, deci o găsim atât în Covasna, Harghita, cât și zona imediat alăturată orașului Brașov, în țara Bârsei. Această țiglă este o țiglă mai specială pe care am găsit-o dispusă doar în primul rând de ruperea pantelor unui acoperiș baroc. Pe un singur rând, ea este mai scurtă, tocmai pentru a acoperi doar prima parte a țiglei care vine sub ea. Dacă o ținem așa, sigur că ne duce foarte repede spre gândul unui acoperiș. Există și un studiu al unui arhitect pentru nișele frontoanelor din Saschis, care seamănă foarte tare cu această țiglă și care el spune că ar fi inspirate la un moment dat după acoperișul turnului din Saschis. Deci ea a fost găsită în Biertan, dar ele migrau, adică atunci când era nevoie de completarea unui acoperiș, mergeau oamenii și luau țigle de unde găseau și așa și migrau țiglele pe acoperiș dintr-un sat în altul. O țiglă de factură germanică post-barocă. Tipul de țiglă este unul baroc, dar țigla în sine este probabil undeva de sfârșit sau jumătatea lui 19, pe care am găsit-o în Daia, un sat unde am identificat 7 tipuri diferite de forme de țigle. Din cele 14 forme câte avem în colecție, este cea mai mare colecție de țigle inscripționate și țigle cu forme din România, din câte știu. Iar acolo am găsit 7 dintre ele. Probabil că cineva a lucrat în secolul XIX sau poate a fost chiar un meșter străin care a lucrat acolo, pentru că majoritatea tipurilor de țigle sunt de proveniență germanică. Celebra țiglă cu terminație în formă de coadă de rândunică, Schwalbenschwanzziegel, care era dispusă pe bisericile fortificate, în general pe turnuri, dar și pe navele principale. Este uzual, încă se mai folosește una dintre cele 3 tipuri de țigle care încă o mai găsim pe acoperiș. Vorbim de Schwalbenschwanzziegel, cea rotundă, cu terminație rotundă, de acest țiglă cu terminație în formă de coadă de rândunică și sigur de țigla triunghiulară din zona Brașovului. Dar toate celelalte au dispărut între timp, le-am găsit doar pe o singură clădire sau doar depozitate undeva într-o curte și în general oamenii le spărgeau sau le aruncau de pe acoperiș crezând că nu au valoare. O țiglă de factură barocă cu terminație dreaptă din Viscri. În general, țiglele mai vechi, țiglele baroce au această formă a ciocului, puțin mai mare, care stătea mai bine pe lați. Au și o dimensiune mai mare decât cele recente de sfârșit de 19. Aici vorbim de o variantă sau o subvariantă a țiglei de tip coadă rândunică. Asta este cu terminație dreaptă. Vedeți că între ele se creează un arc gotic. Celebra țiglă Schwalbenschwanzziegel, care este cea uzuală, pe care o găsim peste tot, deci cu formă semi-elipsoidală aici, care, sigur, ea poate să fie mai ascuțită sau mai bonțită, forma aceasta. Aici avem o țiglă tot din Daia, de formă barocă. Vedeți că este puțin mai mare, una foarte interesantă, cu multe curbe și contracurbe.
Iar aceasta este o țiglă trapezioidală din Marput pe care am găsit-o recent, după care crezusem de multă vreme că nu o să mai găsesc alte forme decât cele pe care le avem, dar acum 2 ani am găsit-o pe aceasta și în fiecare sat era o țiglărie, iar meșterul inventa, vrea să iasă în evidență cu ceva sau chiar beneficiarul avea o dorință specială a unei anumite forme și așa s-au născut și aceste tipuri de țigle. Aici avem un exemplu de țiglă industrială care vedeți cum s-a degradat din cauza probabil a pietrei de var și a sărurilor din interior. De aceea spun că de multe ori țigla industrială nu este de bună calitate, dar sigur poate fi folosită în anumite contexte și nu toate este la fel de bună sau la fel de proastă. Aici vorbim de o coamă care are un cioc, să spunem, în formă de volută. Nu să spunem, avea rolul de a prinde cealaltă coamă care stătea deasupra și de a o fixa. Aici are cuiul cu care se fixa în laț, de pe o biserică fortificată. Sigur, uneori are rol funcțional, dar de multe ori unul decorativ sau mai mult, nu doar estetic, ci unul chiar simbolic. Aici avem figurine antropomorfe și zoomorfe, balaurul și călărețul, care în principiu avea o mască pe cap destul de urâtă, care speria demonii și îi ținea departe de casă, de construcția respectivă. În cultura săsească, de multe ori, acest simbol este preluat și de o inscripție pe grindă care ține, să spunem, duhurile rele departe de casă. Un alt simbol al unei coame din Brădeni este o asemănare foarte apropiată cu o rindea și când l-am întrebat pe proprietar ce a fost străbunicul lui, a spus că a fost tâmplar, așa că s-ar putea să fie chiar o inspirație din meșteșugul pe care îl practica beneficiarul respectiv.